Ai găsit la un nou roleplay. Am văzut, adică am început așa ca să vă zic că de acum când se bag update-uri în case, o să luăm acea casă, adică update-ul nou. Și haideți să începem acest roleplay minunat. Vedem că nu o să mai văd. Dragă, trezește-te! E deja dimineața. Da, haide, dragă. Unde e așa de dimineață deja? Parcă am dormit numai o oră. Dragă, nu ai dormit? Eu mă duc să mă schimb și eu. Bine, și eu trebuie să mă schimb. Da, uite, avem aici sus televizor și cu smoothie și cu aici sus din camera mea. Da, da. Să mă duc la dulăpiolul meu să-mi caut hainuțele. Să vedem. Să mă duc la dulăpiolul meu, adică sus, că sus am eu dulăpoalele, vedeți? Sus le am. Uiteam aici, opa, nu aici, țările lui mame, că să aici, adică aici, mai degrabă. Mai am și, stați să văd unde mai am. Așa se face de noastră. Nu mai direct că... Oare cum ar fi să-mi stai cu părul răs? Mă duc să-mi iau hăinuțele de sus, că văd că numai sus mai am acum dulăpiol. Ce hăinuțe oale să-mi iau eu? Să vedem la fețe, să fac cumva machiajul. Ce fain e astea. I-aș vrea eu, dar mami după amățată. O să iau pe uite pe ăsta care nu sunt lupți. Câte să nu iau din aia lupți. Sau uite ăstea, mai avem sau ăstea. Asta, așa este foarte bine. Astea nu, că astea sunt lupți. Ok. De ăstea îmi plac, multe Wow, tot. ce jacuzzi frumos avem și o piscină. Care nu e noastră acolo? Aici este piscina noastră. Nu pot. Nu de După aia aici. m-am învățat că Vreau un iau pic să mă duc la piscină. Să miros piscina. Câte uite ce Da, frumos este merge. piscina vecinului. Asta e o poziție foarte frumoasă. Dar Ascultă, nu, aici este da. piscina, dar Bun, unde stai este să vedem unde este pălul. Uite, se va duca. Uite, piscina noastră. Bun. Hai să vedem. Astăzi Am și căsut. Să-i fac de mâncare lui bebe mari și după aia... asta. Uite, astăzi Oare-i mi-am fac la pins cuptor? pălul. Vedeți așa, mi-am pins pălul astăzi. Oare ce se fac așa de dimineață ceva? O să merg în baie să mă pregătesc. Stai că aici e baia. S-a terminat de O să mă spăl acum pe dis. Uite aici. Un pus foarte drăguț. Să-l iubesc. Eu iubesc pusurile. Eu mă spăl pe dințișor. Să fac și un smoothie lui bebe mari pentru că... Acum o să mă duc cu ghițiți cu ce avem noi. Ce avem noi ghițiți. Uitați, avem lips. Avem lips. Bine, Uitați să-mi unde fac și mă mie dau. ceva că... Uite, avem lips, vedeți? Mă duce sus. Îmi fac ceva ce-mi place Dar mie. am vrut să vă Foarte arăt. tare. Am vrut să vă arăt. Dar eu să merg acum pe scări. Să mă duc afară liftul ăla, știți? Așa, da. Uite, așa mai am eu hăinuțe. Vedeți? Casa aceasta, nu? Este... Gata, mami! Da, este gata, tu stai acolo, eu la hamburger.
Nu-i coleg, mama s-a făcut sandwich și uite. Mi-a dat bocoli, nu-i coleg, uitați. Este destul de corect. Față, eu am mâncat mereu. Mereu sănătos și tu ai mâncat nesănătos. Eu am așa că e terminat. rândul meu. Îți place, mami, cum am îmblăcat, uite. Prea la modă, dragă, tu ești încă copil. Să-ți bei un smoothie-ul. Am crezut că trebuie să-mi fac eu, că nu l-am văzut pe masă. Dragă, ești încă prea mică pentru hainele Dar alea. m-am intenționat, n-am luat, mi-am luat pantaloni nelupți. Acum am șovoi că am crescut mai mare. Dragă, Am crescut mai mare, mami. Gata. exemplu, eu pot să-mi iau pantalon rupt. Știi? Dar și eu nu mi-am luat pantaloni lupți, uite. Vezi, uite ce frumos. Fundiță. Dragă, Melcusulețul. Melcusulețul meu. Mă duc sus în camera mea. Să vedem. bun, sunt gata să-mi fac și părul. Se vă sfulez, drăguța mea. Ca să nu rămân chiar așa că e destul de urât părul meu. Cam o surpriză pentru bebe Mari. Și vreau să fac o surpriză minunată de data asta. Cum a ajuns ursulețul acolo? Așa. Bebe Mari! Zi, mami, zi, uite ce frumoasă te-ai făcut. Ei, ghici unde merge? Unde? Frumoasă. Unde? Merge la mare! La mare, la mare. Nu vi se că merge la mare. Dacă vrei să mergem, vino. Uitați, meleu, am visat să merg la mare. O vedeți acolo, în spate. Haide, să mergem, să mergem, să mergem. Sunt cea mai cuminte fetiță din lume. Sunt cea mai fetiță cuminte din lume. Bine, haide. Eu merg cu totineta. Dragă, o să... Sau mergem cu mașina, nu? Asta este ideea, că nu mergem cu mașina. Și cu ce mergem atunci? Glumesc cu mașina. Mm. Eu conduc. Ce mașină urâtă. Dragă, bine, ne cumpărăm alta. O să ne cumpărăm, dar... Mama, ce faci? Acum iau mașină nouă. Gata, ce zici? Uite-te ce frumoasă e decapotabilă, ce vezi stă că în au costat spate. destul de mulți bani. Dacă nu ești cu minte, nu mai avem pe asta. Da. Uite, Malia, mami, Malia, hai să facem aici, hai să facem... Aici. Asta, hai să ne îmbrăcăm în costum de baie. Bine, bine, haide. Să vedem ce costumas. Avem costumas. Sper că avem costum de baie. Și eu sper la fel. Și eu sper la fel. Eu nu am găsit. Ei, poate stai. Poate că... E aici. Ai găsit, dragă? Nope. Am găsit. Unde? Mai jos este pe negru. Dar nu găsesc.
am găsit costum de baie. Am găsit costum de Unde? baie. Este jos. Uite, upsi, dacă mergi aici jos de tot, găsești aici o din asta, să vezi. La pantaloni găsești. Și după aia bluza aia neagră la... Nu înțeleg unde. Bună, domnisoala. Ce faceți, domnisoala? La piscina, adică la mare. Hai că fac acum, eu fac aici așa, Eu fac un castel. castel. Nu mă prea descurc eu. Uite, am reușit să fac un. Wow, am făcut o statuie eu. Haide în mare. Stai că mai fac acum un castel. Și eu. Frumos. Hai să intrăm în apă să vedem cum este. Stai să mă fac și eu. Da, trebuie să... Îți stai lângă mine. Da, stai. Vezi că doar aici poți. Unde ești? Sunt aici, lângă tine. Vezi că nu poți mai mult de atât, că după aia tot... Dar știu să nu... Uite. Dragă, nu! Ce am zis eu? Sunt lângă tine aici. Wow, ce fain să... Mama, mă duci, te loc? Mă duci? Bine. Hai să ne întâlnim cu ce vrei acum. Cu ăsta. Dă-te! Următoarea, da. Gata, sunt gata. De ce nu mă înalți? Mama. Mama, ce faci? Nu știu să conduc ăsta. Trebuie să am permis din ăsta. Nu mă lasă. Dragă, de ce te-ai dat jos? Nu m-am dat jos, mami, sunt aici. Și dacă mă dau jos, mă ține. Mami, și tu m-ai lăsat aici. Să vedem dacă asculti de mama sau nu. O dispălut, mama. N-ai ascultat de mama. Da, o dispălut. Dragă, haide, că știi să nu-ți, nu? Da. Hai că oricum mergem și noi la un suc, poate. După aia, după mare, să ne mai relaxăm. Deci, nu-i problemă. Hai că eu fac castel. Nu știu. Am făcut păstătuie. Unde ești? Sunt aici pe insulița aia, că acolo am ajuns prima dată, că era mai aproape. Am găsit o bilă lor. Dragă, nu? M-a teleportat. Și degeaba am venit. Bravo, bravo ție, dragă, bravo. Dar eu ce vrei să fac dacă ăstea fac cu teleport? Eu am zis, nu apăsa după aia, tu ai apăsat. Dar n-am apăsat pe nimic. Estia, mama, nu mai vorbesc cu tine. Nu te mai duc niciodată la mare. Să vedem cum vii tu înapoi. Că acolo la biserică, fac cu tot.
Dar nu-i vina mea. Mereu trebuie să fie vina mea. Tu te-ai dat jos, tu m-ai lăsat în mijlocul mării și eu trebuie să mă duc cel mai aproape. Tu. Da, dar i-am zis, nu apăsa, puteai măcar să mă asculți. Hai că vin după tine. Unde te-o teleportat? Am ajuns deja la mare. Foarte bine, ești pedepsită. Mereu mă pedepsesc și eu nu fac nimic. Dar nu te pedepsesc, zic. Dar nu te-am pedepsit niciodată. Cea mai lea. Mereu trebuie să mă ții și eu nu fac nimic. Și nimeni nu mă apălă. Nimeni nu scrie în comentarii să mă apele. Gata, casă, nu te mai duc aici niciodată dacă ești așa de... Degeaba am venit. Înghețată! Miam. De ce ți-ai luat înghețată? De aia, pentru că e slea cu mine. Hai direct acasă, că nu mă mai încurc eu cu astea ale tale, că deja mă enervez. Hai că... Vino după mine. Sper să vii. Altfel te pedepsești și mai rău. Și vezi că nu mai mergem în vacanță unde am vrut eu. Dar să știi, dacă continui să fii așa de rea, nu te mai duc în... unde-ți place ție. Adică într-o țară asta de lângă, de aici. Uai, e o fată. Gata, haide, dragă. Vii? Normal că vin. Mă duc să fac un duș. Că de alta. Eu mă duc să fac un duș, iar tu stai în camera ta și nu ieși. Bine. Vezi că dacă te prind că ai ieșit, ești pedepsită grav. Bine? Haide, du-te. Să-mi iau hănuțe. Să mă duc. Uai, nu mai știu unde e baia. Că prin părțile astea ca să nu știu. Prea mică carcă. Uite așa. Fac și un duș. Ce bine! E cea mai bună baie. Gata. Foarte dis că am stat toată ziua la piscină și seară. Trebuie să mă duc să fac și eu păiță. După ziua asta urâtă. Perfect. Mă duc să mă schimb. Dragă, am zis că stai doar în camera ta.
Trebuie să eu să fac baie. Ba, nu spus nimic, dar măcar poți să-mi zici să faci, dar nu lasă. Te lasă să faci. Ce zic, ia. Ia. Să mă spăl. Gata. Măluțe. Încă să nu vii la masă, că greu să faci acum mâncarea. Bine. Te chem eu. Să fac singur. Și dacă mi-ai dat mâncarea asta, oricum... Nu am o cameră prea fete. Și îmi fac și un desert. Uite, ăsta e primul foarte bun. În față de sel. În față de sel, hai să mergem să vedem ce mai face mami. Bun, hai să vedem. Upa, m-am mucat aici din sală. Să vedem ce face. Se pare că în față de sel, bun de tot. Deja mi l-a făcut abia aștept să fie gata masa. Să mănânc. Mâncălică asta bună. M-am pus la culcare și acum o să mă pun să dorm.